Așa. Așa te duci jos frumos. Da. Iei mizeria. Așa. Salutare, prieteni! Bună, vă! Este o ziua așa de frumoasă. E dimineața acum, dar cred că este aproape de 20 de grade. 20 de grade, doamnelor, și maxima zilei va fi de 25. 27. 27 de grade. Da. Femeia mea știe cel mai bine. Da, și în română. Și în limba română. Așa că astăzi vă vom prezenta un lucru foarte interesant și anume, sper să faceți și voi același lucru, deși cred eu că marea majoritate a oamenilor nu fac acest lucru. Așa că hai să vă arătăm exact ce facem noi special cu cățelușa noastră și vă recomandăm acest lucru cu căldură. Dar mai întâi de toate, aici pe balconul nostru frumos și spațios, priviți din nou The Balconex, cu niște munți așa frumoși în the background acolo, în fundal. Și aici avem pe Charlie Petița, vedeți? Nu e foarte acum, e atentă la altceva. La cookies, nu mai pui interes, ești, a. Deci, fetița lui tate și lui mami, tot de ziua cu năsucul ăsta mare, tot ce face fetițe frumoase. Expertul Claire o să spună ceva aici. Da. Avem câine noastră de aproape de 11 ani. 11 ani. Aproape de 11 ani. Și ea e aproape de 11 ani, luna viitoare. Luna viitoare împlinește, da, 11 ani. Da, așa. Și uite cât mult de interes. Împlinește 11 ani, Barbie, da, tate. Da. Și ceva care este cel mai important este, bineînțeles, sănătatea câinele. Exact. Și ce facem? Noi mergem cu ea cel mai puțin 3 ori pe zi. Minim. Minim. Da, minim 3 ori pe zi. Și noi ne place foarte mult să mergem lung, deci da, mai mult decât un kilometru sau doi. Plimbări lungi. Da, și cu ea putem să mergem până centrul orașului și întors foarte, foarte ușor. Am făcut ușor ultima dată cu ea și peste 12 km. Da, da, e foarte ușor pentru ea și ea nu sta în loc prea mult și ea vrea să meargă. Dar ce este foarte important și mai ales în vară, este că facem un fel de scanare fiecare dată în momentul în care ne-am venit întors, pentru că e despre capuci, e despre, how do you say text? Capușe. Capușe. Da. Is that text? Da, da, da. Ok, text. Deci, capuce sunt periculoase, mai ales pentru oameni, dar și pentru căței. Deci facem un scanare așa. Adică o verificăm, chiar dacă, de exemplu, se plimbă prin iarbă care este înaltă, întotdeauna trebuie verificată, pentru că acum este sezonul căpușelor și astea, da, și e periculos pentru... Și noi nu lăsăm pe ea în iarbă așa de, da, înaltă. Nici nu lăsăm, no, da, da, da. No. Alte chestii care facem, că Charlie nu face un baie foarte des. Așa e. Cred că 3 sau 4 ori într-un an, uh-huh, ea face o baie, numai dacă ceva a întâmplat sau ea a făcut miserie afară cu ceva. Na, în afară de asta, nu facem foarte mult. Cu blana lui Charlie, noi nu mergem prea mult la frizerie. Da, nu mergem prea des la frizerie, nu? Nu, pentru că blana și este un fel de protecție pentru câini. A, e protecție împotriva soarelui, să nu se ardă, da, pielea și astea. Da. Și chestie, pentru frig. Și chestie cu cookie, avem foarte multe fel de cucuri. Cuchiri? Cucuri. Cucuri. Fursecuri. Avem, recompense. Da, avem foarte multe feluri de recompense. Da, uite. Și, na, facem un pic variante pentru ea. Asta e recompensă cu ce? Smeură. Cu smeură. Oh, da, frumos. Ce-ți mai place recompensa cu smeură? Normal că-ți place. Sunt mai bine pentru ea. O altă chestie care facem, stai, da, o secundă, pentru că am uitat ce este înăuntru. Deci o altă chestie special cu câine mai în vârstă, da, este chestie că o să fie cu tartru pe dinți. Cu tartru pe dinți, da, da. Așa că ce folosim pentru tartru? Avem o periuță de dinți, da, pentru cățel și, bineînțeles, o soluție. Ea nu place absolut de mult, dar ea e obișnuită cu asta și asta contează. Haide, Charlie, hai! Așa, un picuț așa și pe altă parte. Pui aici soluția. Asta este cu guste și cu guste fructe de pădure sau ceva. Ah, ok. Dar am... Îi place, văd. Na, îmi place să linge așa, dar nu pe dinții așa. Ia să vedem cum. Aha, interesant. Un pic așa, foarte frumos. Aici o spălăm pe dinți, îi dăm fursecuri. Aici ce avem, o trusă, un kit... Da, un kit cu chestie pentru Charlie.
cu chestii, cu forfecuță, ca să-i tăiem unghiuțele. Asta este un fel de pipet. O pipetă. Dacă are flis. Sau... Dacă are purii și așa mai departe. Asta este botniță. O botniță. Aproape de niciodată ea are nevoie de asta, dar ne-am cumpărat chestia asta în 2017, când ne-am mers cu Afion cu ea. Sau în 2012, no, nu știu. Asta e foarte interesant, pentru că Luciani nu-mi place că noi tăm unghiile cu chestia asta. Uh-huh. Deci, cu aparatul asta. Ea e foarte speriată. Deci ne-am cumpărat asta. Electric. Da. Pentru ca să-i tai unghiile, nu? Da, și ea nu place, dar este mai, safe, mai bine. Și mai bun. Și asta e o mizerie înăuntru aici. Avem, na, nu mai avem chestia asta, e pentru worms. Pentru viermi. Da. Pentru paraziți intestinali. Da. Asta este o altă chestie pentru dinți. Pentru dinți, da. Aici pentru capuci. Pentru căpuși aici în colț. Uitați, da. Vedeți? Sunt ăsta pentru căpuși. Și astea sunt ce? niște chestie, cum să zic, asta pentru capuci. Da. Sunt foarte, na, normale. Dar m-am cumpărat asta, niciodată am folosit, pentru că aproape de niciodată Charlie are căpuci. Aha. Uh-huh. Asta sunt cel mai ușor. Aha. Să mergem așa, pat. Aha, ok. Twist. Arată ca și cum mai scoate un cui. Pats. Da. Ok. Am două feluri aici. Și ăsta e furminatorul pentru părul ei. Da. N-am făcut prea multe. Când o curățăm cu furminatorul, gen o periem ca să-i scoatem părul care e mort, să-l dăm la o parte. A fost o investiție asta, pentru că costă. Dar în sfârșit ne-am stat cu asta 6 ani, da. Foarte frumos. Asta. Și aici am niște forfecă. Asta e numai să... it's thinning the fur. Ca să facă părul să-l subțieze. Da. Și asta e normal. Am folosit asta pentru păr între unghi. Între unghi, lăbuțe, da. Acolo, între pernuțe, da. Și asta am folosit pentru asta. Frumos. Deci cam astea sunt și bineînțeles ce îi dăm de mâncare. Asta e cel mai important acum. Și acesta este Flexis Gardă, sau cum se numește babia asta? Flexi, da, pe care o punem și avem și lumini pe el în timpul nopții. Da. Avem lumini negru și alb, nu? Și asta este the harness. Roșu și alb. Roșu și alb, vedeți aici? Vezi? Da. Și asta este the harness, care o punem la câine, pentru că nu vrem să punem în jurul gâtului, că e urât să tragi de ea și astea. Da. Și acum o punem în jurul pieptului. Mai știu cum se numește asta în limba română, dar e harness în limba... Julius Canine. Julius Canine, da, facem reclamă subtilă, deși mi-a plătit. Nu, dar sunt foarte, foarte bune, pentru că cu câinele mai mici, dacă tu pui absolut toate pe gât, nu este ok, pentru că ei sunt mai sensitivi. Sensibil, da. Deci, na, e foarte ok și ea a stat cu asta, cred, 3 ani sau... 3 ani, e foarte bună marca și sunt foarte, foarte bune. Și aici avem un altă chestie, aici sunt toate... Pungile pentru puppy bags, ca să curățăm după noi tot ceea ce face ea afară și astea. Foarte important să curățați după cățelul vostru. Da, e foarte. Și mâncarea? Mâncarea este aici. Avem un depozit așa de mare pentru asta. Frumos! Și asta este o mâncare semi-umedă. Am spus despre mâncarea asta și într-un videoclip în trecută. Yeah. Este semi-umedă și lui ea place foarte mult, că nu este prea crunchy. Da. Și este din Petcult. E din Petcult, așa se numește acest brand. Și sunt foarte bune. Pentru ea este ca un fursec. Fursec, tati. Ea cred că este un cookie. Este așa de delicios. Și Charlie în toată viața a stat cu multe, multe marci. Ce îți mai place? Ea a stat cu multe marci, dar în sfârșit este cel mai important că tu o să observezi cu ce fel de mâncare câine tale simte cel mai bune și are chestie cel mai bune. Și bineînțeles este important să-i dați cățelului, uite acum bea apă, e setic, s-ar spune. E bine să-i dați cățelului, bineînțeles, și morcov și orez și piept de pui câteodată, să-i schimba, să fie un pic mai variată mâncarea lui, pentru că este bine, pentru că nici tu n-ai vrea să mănânci constant numai de astea, oricât de bune ar fi pentru sănătate. Și vreau să arătat ultima chestie, este al clipă. Și asta este o altă chestie, e pentru Charlie și este așa, cred că în vară mergem fiecare zi cu asta. Da. Deci este, na, bineînțeles, ca un bidunaș cu apă, da. Dar cel mai tare este că faptul avem aici un buton, da. Acum e cu lăcât. Da, deci e blocat, da? Să facem ceva. Uh-huh. Acum e fără lăcăt. Da. Și dacă iau, o să pună niște presiune pe asta.
Da? A, poți să mergi înainte aici. Da, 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 uite cum. Da, da, foarte bine. Și stai aici, câine linge. Da? Și după asta, dacă iau fac din nou cu butonul ăsta, apa merge din nou întors în bidonaș. Întors în bidonaș. Foarte frumos. Foarte și frumos. Asta e foarte tare și cred că am cumpărat asta pe Amazon. Sunt multe, multe marci care făcut asta, dar este un investiție așa de bună. Și bineînțeles avem și un carry bag, un bag de ăsta care îl pui pe gât cu care poți să car cățelușa și astea în momentul în care ea, de exemplu, obosește. Și vreau să vă mai arăt un lucru foarte, foarte interesant și anume, ține un pic asta, te rog. Avem aici niște șervețele umede, da? Da. Pe care le folosim și de fiecare dată când venim cu cățelul de afară, da? O curățăm la funduleț, așa frumos, o curățăm, o curățăm, o curățăm. Pentru că foarte multă lume nu face acest lucru și este foarte neigienic pentru că se adună o grămadă de aici la funduleț, știți și voi. Și bineînțeles, când e curat șervețelul, atunci bineînțeles, e și ea cât de cât curată și mult mai curată decât dacă nu ai face deloc acest lucru. Da, și cu labuțe, așa. Și nu lăsăm cățelul să sară în pat sau să sară pe canapea. Și dacă facem acest lucru, avem un blanket special. Da, care e pătură. Pătură care niciodată nu stă pe pat. Da, un pătură special pentru câini și ea știe foarte bine când e pătură pe pat, că ea are acces, dar în general noi nu punem Charlie mult pe pat. Nu punem, da. No. Dar și acum George face cu labuțe. Acum labuțe mulți oameni arăs așa de mult despre noi, că noi facem asta, dar este despre igienitate a casa. Da. Pentru igienă contează foarte mult, pentru că nici nu vă dați seama cât de mult aceste lucruri contează. Să-i curățați lăbuțe, să-i curățați fundulețul, pentru că multă lume nu face și se adună foarte mult, se usucă acolo și este foarte, foarte neigienic. Da, și lui ea nu are o problemă cu asta, pentru că e obișnuită. Și acum mă spăl pe mâini. Și mergem afară, nu? Da. Deci, și acum după cum puteți vedea, cățelușa noastră își face treaba. Întotdeauna facem curat aici. Da, și de fiecare dată iau. Vrei să te ajut? Da. Așa. Face-te duci jos frumos. Da. E mizeria. Așa. Și te duci la cel mai apropiat coș de gunoi aici. Și uite așa se face treaba. Deci, doamnelor și domnilor, acesta este sfârșitul videoclipului. Lăsați prin comentarii și părerile voastre, bineînțeles, sigur că da. Un like-ul și un subscribe și bineînțeles. Și dacă ai sfaturi pentru noi cu câine sau dacă tu ai un regulă special acasă și ai niște experiențe bune cu asta, spui în comentarii. Așa că, dințișorii, da. Și ne vedem data viitoare! Doamne ajută! Doamne ajută! Pa, pa!